Ziua 1. Reporterul joacă rolul unei femei părăsită de bărbat. Se stabilește întâlnirea cu preotul, despre care se spune că face descântece, asemenea vrăjitoarelor. Prima condiție pentru așa zisa slujbă este ca femeia să aducă fire de păr de ale bărbatului. După câteva ore, cei doi se întâlnesc chiar în biserică. Cu firele de păr, preotul deschide cartea de rugăciuni. Mai veche vreo problemă? Erau probleme? Da, nu erau. Tot ce a avut bun în trup și în suflet este spurcat, prin urmare necurat și nedesăvârșit, este plin de fermecături. După ce a dat verdictul, preotul taie chitanță pentru câștigarea încrederii, 850.000 de lei. Se stabilește o nouă întâlnire pentru că problema femeii e foarte gravă. Slujitorul bisericii face și o listă cu cele trebuincioase pentru așa zisa slujbă de desfacere a vrăjilor. Nu prea cred în vrăji. Atunci de ce credeam aici? Făgăturile sunt de vreo 3 ani de zile. Ziua a doua. Cu sacoșele pline, echipa noastră ajunge la biserica din Micșunești Mari. Se face un scurt inventar. Astea sunt lingeriile. Să pun orezul, zahărul, prosoapele, noi, așa mi-a scris. Începe slujba. Durează 7-8 minute, plus câteva întreruperi lumești. Și a avut Domnul Dumnezeu. Uite, și vezi acasă, e ce urgență în a trebui să posească. Așa, Doamne Dumnezeu, unește din nou pe locul Dumnezeu, Florin cu rolul Dumnezeu. Și astăzi nu pot să Dumnezeu, în vecii vecilor, amin. Da, vă rog. Tu trăiți. Iau o ciulupă să dai că ușa nu ne-ați făcut-o. Păi vezi, le-am făcut. Și acum, Doamne Dumnezeu, nostru trimite harul ca să ne Biblia se închide. Urmează magia, o suită de sfaturi erotico-vrăjitorești. Cuvintele spuse de preotul Chițulescu chiar în biserică sunt șocante. Deci nu e de rușine sau de nu știu ce, trebuie să ești bine jos. Ai un pic de perică. Este pătărește de să nu știu ce, până în Miercu să te bine jos. Și tot ce rezultă de acolo, când nu e la casă, într-un balcon, într-o tăviță de aragan, stă la perișoră la da foc, aruncă în fața pragului să calce în ea. Și nu se întâmplă ciucucerea. Încearcă și te bine pe jos până nu e ca un fel de miștare, ca ceva, adică să te umezi în jos. Poate că să și ieri. Am uitat un tăcet de la Mexicol, așa și ce crucea din spate. În momentul când faci prima ungere și a doua și a treia ungere, așa este strânia pe jos. Deci rostul este să te umezi și înfiți. Adică tot ce vezi că face, când îi călci cămașă sau schimbă sau nu știu ce, bagă-i de asta, te culci cu el, te bine, haidează-mă pe jos, dă cu puțină amestecări, da, alădă-mă pe jos, prin amestecături și fă-ți cruce pe talpă, că o cruce acolo, deci să fii precedrită. Pentru ca descântecul să fie mai puternic, este nevoie de mai mult, spune preotul. Propune o slujbă de ungere, în care femeia și preotul, complet dezbrăcați, se ung cu aghiazmă. Facem asta cu aghiazmă întreită, la tine și nu la mine. Feciorii sunt mai facă. Cum e cu aghiazmă întreită? Aghiazmă întreită, deci, cum am făcut-o pe asta la mănăstire, dar o facem cu puterea noastră. Ne spălăm cu aghiazmă și la adunăm după aia și de la tine și de la mine. Până la urmă se stabilește o întâlnire pentru ungerea completă, miercuri, când soțul evident nu e acasă. Se poate face și acasă? Și dacă vine. Vede ce mai știe ce faci. Asta e mult mai bine, e curat. Ce vă întrebam? Adică, ce mai spui? Dacă vine la mine, Nu, din care vine acasă. și dacă nu e așa și mai trec câteva zile și nu știu ce și nu e acasă, o fac și eu. Dacă zici că în 2-3 zile pe mine, nu să faci. Eu spun sigur că
el are pe cineva unde să duce. Slujba s-a terminat. Năucit, reporterul află cât costă toată afacerea. Vă rog, nu spuneți-mi că îți-mi dau de gând. Mă mi-a arătat să mă întreb că... Ce zic tu? Și eu ți-am spus și am dat 3 milioane și Maica. Am băgat de 7 să în benzină. Așa. Și ce mai vezi? Sunt în total aproape 7 milioane de lei. În schimbul acestor bani, bărbatul s-ar întoarce acasă la femeia lui. Dacă nu, se va căi, spune preotul vrăjitor. Astăzi echipa Antenei 1 a fost din nou în Micșunești Mari, de această dată nu cu o cameră ascunsă. Preotul Chițulescu susține că tot ceea ce face este perfect normal și nu are ce să-și reproșeze. Mai mult, chiar ar avea acordul mai marilor bisericii care ar ști ce se întâmplă în parohia lui. Reprezentanții Arhiepiscopiei îl contrazic însă. După vizionarea castetei s-au declarat șocați de așa zisele slujbe ale preotului Marian Chițulescu. Facem din nou cunoștință de la Antena 1, suntem ultimele întâlniri, au fost înregistrate cu camera ascunsă. Știu cei de la Patriarhie ce faceți? Da. Asta este rostul Sfintei Biserici. Da, aveți voie să deschideți cartea? Nu aveți voie nici să deschideți cartea și nici să faceți moliftele. Nu-i treaba dumită, nu-i treaba mea, nu-i treaba dumită. Aveți voie din punctul de vedere al Patriarhiei. Ia uitați, neputințe și boli. Eu n-am ce să reproșez, pentru că eu mi-am făcut datoria. V-ați depășit? Nu e adevărat, asta nu constați dumneata dacă mi-am depășit-o.